Bun găsit, Dan Șucu, acționarul principal al Rapidului, invitat special, Gabi Palind, Zece Oară Dulescu, de asemenea, aici alături de noi, pentru a vorbi despre, evident, despre Rapid, în bună măsură, dar și despre altele, că mai zic o dată, Simona Halep, cum ar zice, cu un termen absolut de nefolosit, redebutează, așa zicea pe vremuri. Da, nu există așa ceva, nu pot să... Da, da, era un clișeu de ăsta folosit de comentator, de îngrozitor. De revine în tenis în această seară pe Digi Sportuna de ora 22. Dar vestea sau știrile ultimei vreme au fost legate în bună măsură de Rapid. În bine, în rău, în fine, în bine după ce a câștigat cu FCSB 4-0, uimind fotbalul românesc. În rău, după povestea cu galeria, lideri de care e președintele clubului și, sigur, și după înfrângerea cu Rapid. În principiu, și alte farul. Cu farul. Cu farul fie asta, fie de acolo. Mă tot, da, mă gândeam Rapid, cu farul, da. Farul care a luminat un pic stadionul din Giulești, dar nu în favoarea Rapidului. În fine, prima întrebare este, care a fost cel din tâi gând, chiar cel din tâi, când îți auzi că Daniel Culai, președintele clubului, a fost dus la parchet? Da, rămâi perplex. La 8 dimineața te sună avocatul să spună că merge spre parchet pentru că o să fie audiat Daniel Nicolae într-o cauză care are legătură cu petarde, fumigene, cum se numesc? Torțe și așa mai departe. Și arme de foc. Arme de foc mi se pare că au apărut mai târziu în până poveste. N-au fost, asta e titlul actual. Adică parcă nu trecea mie prin cap ideea de legătură între fumigene și parchet. Da. Este perfect adevărat că existența fumigenelor, cum le spune, torțelor și așa mai departe, sunt o ilegalitate. În stadion sunt o ilegalitate. Atunci, dar și nivelul ăsta, deci nu spun că nu poate, Doamne ferește, adică orice lucru care este ilegal trebuie corectat. Aici nu este un dubiu. Aici nu este un dubiu. De ce să fie mirarea de mare cât aceste lucruri au fost folosite, nu doar la Rapid, în formă repetată și continuată? Adică sigur că dacă odată cineva face o chestiune care nu este legală și care e la limită și care nu e periculoasă, poți să zici că nu avem chiar timp de toate prostiile astea. La când galerii folosesc permanent așa ceea ce este ilegal, de ce să vă mirați? Se întâmplă de 30 de ani. Se întâmplă de 30 de ani. Mai ales sunt 30 de ani. Și nu, păi asta zic. No. Pentru că, în primul rând, cred eu că atmosfera de la Rapid este mai favorabilă decât atmosfera de pe alte stadioane, în mod cert. E mai plăcută. Păi nu cred că e atmosfera mai frumoasă decât la Rapid pe orice alt stadion în România, odată. Asta e părerea mea, adică puteți să nu fiți de acord, suntem cu toții diferit, am spus-o, da. Sunt, evident că sunt subiectiv. Iar în altă ordine de idei, parchetul, când mă gândesc la parchet, mă gândesc la lucruri penale grave. Da? Adică dacă eu mă gândesc că o să încerc să prezint judecătorului un om care a venit, sau un grup de oameni care au venit cu torțe și cu, știu eu, cu fumigene pe stadion, cu propunere de arestare, da? Păi dacă îl bag pe ăla în pușcărie, păi ăla care vinde droguri în fața școlilor, păi ăla îl împușc ca să nu se mai chinuie, nu? Din prima. Doamne ferește, da, păi nu, că nu înțeleg, adică care e o diferență între... Păi stați puțin, mai spunată. Da. Cum ai zis, explozibili și arme de foc. Da. Au fost reținuți 3 oameni dintre aceștia. De unde știți că n-au legătură cu arme de foc? Că sunt lucruri N-am spus că știu, adică din punctul meu de vedere... Spus că să-i reții pentru torțe. Dacă este, vorba, torțe. Dacă este vorba de torțe, fumigene, petarde sau mai știu eu ce, ceva în genul respectiv, da, le văd un lucru absolut ilegal, da, ar trebui să înceteze, da? Păi au fost și eliberate, da, cu 14 persoane au fost eliberate. Da, e un lucru greșit, da, n-ar trebui să existe. Sunt primul care sunt, într-o măsură mai mică sau mai mare, afectat. Până acum, toate amenziile care s-au cumulat pentru astfel de situații au costat clubul în jur de 400.000 de lei. Aș fi primul care aș fi fericit ca să nu mai existe aceste mijloace pirotehnice. Cu toate că, dacă vă uitați până și la trailerul care îl aveți pentru prima ligă de publicitate, uh-huh, pe, noastră, este plin de torțe și de fumigene.
Până și, până și propria dumneavoastră reclamă pentru așa ceva, da? Este pe torțe și publicitate. Da? Îi face parte, dar cred că mai grav decât a avea torțe și fumigene, este să le arunci pe teren, să le arunci către oameni. Aici, sigur că dacă nu le avea, n-ai avea ce să arunci. Dar cred că, bănuiesc, aici e chiar o bănuială fără niciun fundament, dar pare o bănuială logică. Dacă le aprindeau doar în tribune, fără să arunce pe teren, fără să arunce către oameni, fără să arunce pe tarde care îți explodează la câțiva zeci de centimetri, poate, de timpan, poate că atunci n-ar fi intervenit parchetul. Dacă îmi faci lucruri, deci, mă refer doar la rapid, acum să înțelegem. Deși în cazul ăsta e despre rapid. Dacă vorbim aici depășești o limită. Parchet. Dacă vorbim administrativ, dacă torțele sunt în tribune, e o chestiune care are legătură cu jandarmeria și te amendează jandarmeria. Da. Dacă torțele din tribune ajung în teren, e o chestiune care conduce la ideea în care te amendează și jandarmeria, și fotbal. Te amendează și FRF-ul, da, și Comisia de Disciplină. Da. Adică una peste alta... Eu vorbesc de periculozitatea, dacă vorbim de periculozitatea lor, obiecte. Da, toți avem percepția unei periculozități respective. Știți de ce vă spun? Eu am văzut mai demult, dar este o imagine îngrozitoare, cu un om, nu vreau să descriu, că cu un om omorât de o torță. Dar realmente într-un chip îngrozitor, înfiorător. S-a întâmplat, din greșeală, bine, cu un zevzec a prins-o, nu în România, în altă parte, a aprins o torță, am văzut la a aruncat-o în altă tribună și a nimerit în cap. La Cardiff, când ne-am calificat la mondialele din Statele Unite, cred că știți că am stat toți ore întregi la aeroport, ne-au pozat, ne-au reluat datele, pentru că cineva a tras un fel de rachetă din asta arzătoare și a omorât în tribuna cealaltă, deci de vis-a-vis. Da. S-a dus racheta și a omorât o persoană acolo. Poftiți. Și din cauza asta, bine, că trebuia să ia de la fiecare. O să ziceți că nu s-a întâmplat noi, dar nici nu trebuie să așteptăm. Dar mă las pe mine ca și cum eu aș fi pentru. Hai să ne înțelegem. Am înțeles că nu. Dar vă întrebați de ce au reținut. Eu nu sunt pentru, însă nu consider că este o... felony. E ceva care este penalizabil cu pușcăria. Că e o chestiune administrativă. Dacă se rezumă la ceea ce vorbim, dacă se rezumă doar la torțe și la... Eu mă îndoiesc, domnul Șucu. Eu mă îndoiesc că pot fi reținuți oameni 30 de zile doar pentru niște torțe. Bun. În condiții în care nu sunt victime, aici, din 16 luați, Radu, din 16 oameni luați, au mai rămas doar 3. Deci e clar că cei care au ieșit pentru niște torțe pe care le-au băgat în stadion, le-au cărat, vedem pentru ce au rămas cei care au rămas. E vorba de DICO sau de parchet? E parchet, nu e DICO, înțeleg. Da? Bun, dar întrebarea mea era alta. Pentru mine nu face. Păi nu, că e o structură care intervine în chestiuni destul de delicate. Dar e clar că trebuie să-și facă treaba autoritățile statului și să aducă... Dar n-a spus nimeni să nu și le facă, doamne. Dar orice ilegalitate trebuie să înceteze. Orice ilegalitate trebuie să înceteze. Dar există un digri, adică există o... Dacă o fracțiune în secundă v-ați gândit, aoleu, în ce m-am băgat, de nu aș mai fi venit la așa ceva? Nu. Deloc? Nici o fracțiune zi, aoleu, mai bine aș fi rămas cu ale mele? Nu, Radule, m-am apucat de ceva. Dacă m-am apucat de ceva, trebuie să o fac și trebuie să o fac bine. E foarte simplu. Sucur că te deturnează din drum, orice îi face, vreau să spun pentru orice. Cu dificultățile sunt acolo ca să le poți, să treci peste. Daniel Nicolae, care e imaginea? Daniel e foarte afectat. În general, îl văd așa afectat. Din punctul lui de vedere, consideră, într-o oarecare măsură, are și o doză de dreptate, că credibilitatea lui este afectată. Este mai greu acum să susțină ceva el personal. Probabil că va dura puțin până când vom putea lămuri toate problemele. De adevărat, domnul Șucu, că Daniel a fost sunat de autorități, de procurori cu o zi înainte, n-a răspuns la telefon, că ar fi fost chemat cu citație civilizat, vină până la noi, că vrem să te întrebăm ceva. Așa am auzit. Dacă s-a vehiculat în felul acesta, se întâmplă câteodată ca Daniel să nu răspundă la telefon un număr de ore. Da. Mi se întâmplă și mie, nu neapărat asta în fiecare zi, mi se întâmplă câteodată ca să poate nu răspundă. Poate de acum o să răspundă, ce care pur și simplu să nu răspundă la telefon. Și că s-a ajuns aici să vii și pe el așa, din motivul ăsta.
auzisem că a fost luat cu mascații. Nu, n-a fost. Au fost doi oameni care s-au dus acolo. S-au fost doi oameni care s-au dus acolo. Să confirme ce spun eu. Da, s-au fost doi oameni care s-au dus acolo, au venit, l-au convocat într-un mod civilizat, înțeleg eu, civilizat. Dar el are calitate de suspect în continuare? Sau, așa am înțeles, da. Ok. Da? Cum se simte Rapid totuși? Te simți cu un șef de galerie arestat totuși 30 de zile. O să vedem pentru ce, dar ca idee, ca imagine, ca demers. Haideți să lămurim puțin problema. Galeria pentru Rapid este extrem de importantă. Și publicul pentru Rapid și sinergia între și legătura între public și echipă este probabil mai importantă decât la orice altă echipă din România. Da? Echipa pur și simplu are nevoie serioasă de încurajările alea care vin de la public. Că încurajările alea se întâmplă la Iași, se întâmplă pe Giulești, se întâmplă pe Arena Națională, se întâmplă la CFR sau se întâmplă la Arad, ele trebuie să se întâmple. Pentru echipă este un lucru foarte, foarte important. Pentru noi toți este foarte important și pentru imaginea Rapidului. Și e un factor diferențiator pentru Rapid. Da? Noi așa o vedem. Faptul că Liviu este în clipa de față arestat, nu știu ce să răspund. E imaginea afectată a clubului? O resimțiți ca o povară în momentul față? E o povară așa psihologică într-o oarecare măsură, pentru că noi toți simțim nevoia existenței unei galerii și, repet, aceste legături directe între public și echipă și decizia aceea de a nu încuraja echipa în meciul cu Farul nu fost greșită. A fost o decizie bună. Sunt convins că decizia respectivă pur și simplu nici nu cred că a venit de la Liviu. Nu cred că el personal ar fi încercat cât de cât să transmită un mesaj. Puteam să transmitem un 10 minute mesajul respectiv și după aceea să începem din nou cu... Că am mai făcut lucrul ăsta și altă dată. Dar, repet, galeria este un organism viu, este un organism complet independent și din câte înțeleg eu acum, pe măsură ce avansez, într-un oarecare conflict permanent cu conducerea. Deci asta e prin definiție cu tot. Nu intenționăm să intervenim în niciun fel acolo, nu suntem bineveniți în deciziile și în viața galeriei. Galeria, da? Conducerea? Noi ca și conducere, niciun fel. În influența... Conducerea, în general. Orice conducere. Aici e o chestiune, dacă vreți să ne explicați și ar fi foarte important și pentru suporterii Rapid și pentru galerie, primesc bani de la conducere, suporterii Rapidului? Păi îi pierzi omului, omul are o logică și te bași peste el. El te ia pe la Ploiești ca să ajungă. El te ia pe la Ploiești ca să ajungă. Vreau să termin cu galeria și cu povestea asta. Totuși, Liviu Ungurean, au circulat după ce a apărut povestea aceasta, poze cu el, filmări cu arme, cu lucruri de genul ăsta. Unii zic că ar fi făcut uz de ele, nu știm, habar n-avem. Nu împotriva cuiva, pur și simplu câteodată oamenii încearcă să mai... Epateze. Da. E ok, credeți că Rapid poate continua cu el ca șef de galerie sau vă doriți un alt șef de galerie? Funcție și de ce se întâmplă în dosarul ăsta? Deci, repet, galeria este un organism independent. Și da, întrebam de un șef. Pentru mine, pentru ce-mi doresc eu, nu e relevant pentru ce doresc să facă cei din galerie. Da. Nu cred că e relevant. Din perspectiva clubului. Dorința, clubul e lipit, dorința, dorința mea este să existe o galerie unificată. Da? Nu vreau să văd 10 galerii, Doamne ferește, care după aceea mai au și conflicte una cu cealaltă. Aș vrea să văd o galerie puternică, ca la alte cluburi, o galerie puternică, un lider puternic care să poată să țină galeria unificată. Puternic, și să poată, și să poată pe partea... Acum, eu n-am probleme la club, nu știu. Nu, probleme cu justiția, indiferent. Probleme cu justiția deocamdată nu am văzut până la urmă ceva. Dacă o să fie, sunt convins că galeria își va alege un nou lider. Da, speranța mea este că, din punctul nostru de vedere, este un lider care nu are probleme cu legea, asta e clar. Păi asta vreau să spun. Nu accepti, Radu și domnul Șucu, o nuanță aici, totuși, dacă domnul Liviu Ungurean e acuzat de chestiuni pur despre ultraserie, nu știu, da, petarde nu și așa. Păi nu știu despre ce vorbim. Eu am o poziție. Stai puțin. Da. Așa.
dacă el este fi absolvit cel puțin dacă el este moral, că asta se întâmplă. Stați puțin, plătește, bineînțeles, pentru ce are de plătit. N-are dacă e o altă poveste cu arme, cu interlopie, asta e cu tot ceva. Dacă există... Da, dumneavoastră, asta este de la sine înțeles, că dacă parchetul sau dacă toată instrumentarea asta îl va absolvi de chestiunile grele care apar cel puțin în comunicarea despre dosar, bănuiesc că răspunsul este evident. Adică eu vorbeam pentru că există deocată și bănuiesc posibilitatea din ce spun cei din parchet, din ce comunică și mai ales pentru o reținere 30 de zile, nu se face într-adevăr în mod normal pentru orice. N-au făcut vreo că există și partea, de asta întrebam, sigur că există și partea altă și sigur că mă gândesc că pentru viața rapidă, asta cei rapid trebuie să spună, e de preferat asta. Da. Gheorghe Răducan, zi și Corsicanu. Așa, am ajuns de la Ploiești, am ajuns acasă. Da? Nu, a intervenit la Liga Digisport, la Dan Frăti, astăzi mai devreme. Nu, dar ai ajuns tu de la Ploiești. Ai schimbat bateriile de ceva? Da. Trebuie să vii cu bateriile încărcate. Da. A spune ferm că nimeni din galerie nu a luat bani, așa cum ați afirmat într-o conferință de presă. N-am afirmat niciodată că am dat bani unui om din galerie. Nu, nimănui. Ai cumpărat galeria? N-am dat galeriei bani. Am spus că din punctul nostru de vedere, pentru deplasările lungi, așa? Da, am fost și suntem de acord să contribuim la costuri. Asta e ceea ce am spus. Eu n-am auzit de deplasări lungi atunci. Pentru deplasări, suntem de acord să contribuim la costuri atunci când suntem solicitați. Lungi pentru noi. Bun. Și la scenografii, lungi, parcă da, era vorba. În ceea ce privește scenografiile, eu știu de una sau două. Scenografii, la care am contribuit și noi cu ceva. Da, a spus da? Că nu au fost. Dar din punctul nostru de vedere, se face un adică avem o decizie a unui consiliu de administrație la noi, cu decizii foarte clar, vă rog frumos, un număr de autocare pe baza unei facturi foarte clare banii de la o societate, da, de la facturi. Cum la vedere, banii pe dispoziție de plată, da. Ei sunt organizați ca unui agențele? Nu, noi plătim autocarele respective direct la firma de transport, nu există o variantă prin care cineva să ia de acolo. I-au spus că din mărirea sursa banilor care intră în Rapid sunt surse multiple. Spuneau că de acolo vin banii. Doar de acolo. Deci, încă o dată, sursa banilor este, din punctul nostru de vedere, apanajul privilegiul nostru, de unde intră banii în cont, din contul nostru. Spun ce spunea da? Gheorghe. Deci, încă o dată, ce se întâmplă, da. Deci, putem să numim de la galerie. Pentru că, numai din prețul biletelor de galerie, care este un pic deci, mărit și noi, de acolo. Nu este. În cele mai multe galerii, din ce am înțeles eu din țară, primesc intrare gratuită. În Rapid nu există bilete gratuite. Adică nu există gratuită. Ei își plătesc, biletele. Ei își plătesc biletele care intră. Da, suntem de acord că sunt fără nicio problemă, sunt chiar îmi face plăcere ca din acești bani pe care sunt plătiți, normal, pentru intrarea pe stadion, să putem să sprijinim, mai ales, sunt unii tineri care, din punctul meu de vedere, n-au cum să ajungă la Cluj, n-au cum să ajungă la Iași, n-au cum să ajungă la altă parte. Distinția era importantă. Adică, nu clubul plătește, ci noi plătim din banii pe care... Că le-au mărit prețurile. Da, și din prețul mărit pentru bilete, noi, de fapt, subvenționăm aceste autocare din banii noștri. Radus, noi nu cântăm pentru bani, noi cântăm pentru e perfect adevărat. Nostru, pentru bucuria de a fi rapid. Este perfect adevărat. Din punctul acesta de vedere. Critic, prezența, orice eu am spus-o și o repet, și e un principiu. Prezența într-o galerie, a fi membru într-o galerie, este o chestiune de, nu este o chestiune de profesie, este o pasiune. E o pasiune. Da? Și atâta timp cât avem o pasiune, avem o pasiune. Dacă vrem să transform pasiunea în profesie, atunci devine o problemă. Ne oprim. Trebuie să schimbăm bateriile neapărat lui Decebar, ca să nu știu de la teori. Și revenim curând, că mai avem de discutat și pe galerie, după aia trecem la echipă. Pagina 2 la echipă. Hai, merge. Pauză. Rămăsesem la galerie. Apropo de asta, da. Gheorghe Răducan a mai spus la Liga Digisport că prețul biletelor pentru galerie e cam mare și că trebuie să discute cu conducerea. Ok. Îl micșorați prețul biletelor? Deci avem totdeauna disponibilitatea de a discuta, da? Și vedem împreună în ce măsură este mare sau e mic. Da? Vi se pare mare sau mic? Mie nu mi se pare mare, dar asta nu înseamnă că nu suntem cu toții diferiți, am spus asta, da?
Putem să ne uităm împreună ce putem face, da? Cât e? Cât e biletul acolo? Da, eu știu că e 30 de lei. 30 de lei. La galerie? Sloganul ăsta cred că începem să taxăm. La galerie e 30 de lei. M-ai chemat atâta. Da. Tot liderul care e a filmat astăzi la aceeași emisiune a Liga de Sport, mi se pare foarte interesant, că mai importanți decât echipa la Rapid sunt suporterii. De acord? E ceva de dezbătut, da. Nu, uite-ți asta. Ce vrei să spun acum? Păi, da sau nu? Da, ce vrei să spun? Din punctul meu de vedere, cel mai important lucru pe care îl avem cu toții este echipa. Da? Deci nu. Cel mai important lucru, pentru că noi suntem suporterii unei echipe. Acum o să discutăm primul, dezbaterea tot... ce a fost primul ou sau găina. Sau da. Cum, da. Toți sunt strânși în jurul echipei. Dacă n-ar exista echipa, n-ar catalizator, exista suporter. Catalizatorul n-ar este echipa, da. Dacă discutăm acum. Da, dacă n-ar fi fost suporterii, domnul Șucu n-ar mai fi investigat la Rapid. Și asta e perfect adevărat. Pentru discutăm că acum de două ori se întâmplă acolo. Da. Da. Repet, acum așa ne apucăm, intrăm primul. Care a fost primul, ou sau găina? Poate îmi spui tu atunci. Nu, eu nu știu, eu v-am întrebat. El are ce găina. V-am întrebat de... Dacă este adevărat, mi s-a părut într-adevăr că încă o dată, nu există, o echipă fără suporteri, asta este evident. Da. Și apropo, e discuția despre liderul galeriei, el a mai fost condamnat pentru tot așa nerespectarea regimului armelor și muncilor. Mm-hmm. Într-adevăr, a existat în trecut, deci de asta trebuie să știm toate informațiile astea. Da. Încă nu știm despre ce... Ca lider de galerie, un lider puternic, care din punctul meu de vedere am văzut cât de bine își încurajează și își direcționează galeria, cât de bine știu când trebuie să insiste pe o anumită încurajare, când echipa merge mai prost și insistă mai mult, când echipa merge mai bine. Am văzut că simte lucrurile astea foarte bine. Din punctul ăsta de vedere, ce mă deranjează într-o oarecare măsură și nu numai, este așa un fel de demonizare a galeriei noastre, pe ideea asta că ăștia sunt răi. Da? Dar unde sunt răi? Că dacă compar ce se întâmplă aici cu ce sunt cu bătaie de pe stadionul de la, cum îi spune, Arcul de la Arcul de Triumf, cu bătaia aia, cu nebunia aia, cu bătaie, cu jandarmi răniți, cu lovituri între pe stadion Arena Națională. Adică vorbim de niște lucruri care sunt complet în afară, vandalisme cu tot. Pe când aici vorbim de niște foarte duri despre de aici de la. Da, și aici vorbim în clipa de față vorbim acum despre niște torțe și de niște fumigene. Despre ce vorbim? Repet, uitați-vă pe trailerul nostru. Uitați-vă pe trailerul de prezentarea la Superligii. Dar nu știm dacă este... comunicarea parchetului este că este mai mult decât atât. Bun. Deci dacă este doar atât, dacă nu este doar atât, este treaba parchetului să rezolve problema. E o imagine care... Oricum e treaba parchetului să rezolve problema. E o imagine... De asta spuneai că totuși putem face abstracție nici de trecut, nici de personalitatea oamenilor, nici de faptele lor. Că atunci primul lucru care am spus este că în țara mea și a ta și a noastră tuturor, legea trebuie respectată. Bună perfect. E o imagine care a părut disonantă cu cea pe care ați mai prezentat-o, cele pe care ați mai prezentat la ieșirea de la un meci. La meciul cu Faro ați ieșit flancat de bodyguards și n-ați dat nicio declarație. M-a luat capul. Da. Cum adică? Uite așa, eram extrem de nervos, n-am vrut să spun niciun cuvânt, nu vreau să vorbesc când sunt foarte supărat. Dar de ce bodyguards? Erau mai mulți. No, de obicei există un 2-3 băieți care sunt acolo în permanență la... E frică, de teamă, de ceva? De... Eu n-am experiența asta în fotbal, dar am văzut că Nico a insistat ca să existe totdeauna 2-3 oameni acolo. Da? Eu am văzut că ați venit pe jos aseara asta la... Când vorbesc în zona respectivă, când vorbesc în zona stadionului, în zona stadionului și când mergem în deplasări. Și când mergem în deplasări, întâlnim. Și se întâmplă câteodată și în deplasări, să existe ostilitate. Poate să existe ostilitate din când în când și aici. Regretați că nu v-ați oprit la declarații? A dat o imagine pe care mi-au speculat, au spus, se comportă, uite cum s-a comportat. Mi-aduc aminte că te-am întrebat și chiar pe tine. Mie pe stadion când am fost, mi s-a părut că arbitrul a fost extrem de ostil. Eu n-am văzut la televizor. Te-am întrebat pe tine, tu ai avut același percepție și mi-ai spus că nu e adevărat. Eu atunci eram atât de nervos încât din punctul meu de vedere mi-era foarte teamă să-mi da. De gămază. Și care e problema? Habar n-am cum îl cheamă pe domnul arbitru. Habar n-am cum îl cheamă pe domnul arbitru. Mie mi s-a părut că n-a fost. Circulă în spațiu public o imagine cu găman, văd că nimeni nu vrea să o dea. Dacă ești de acord, eu ți-o pot...
Cu Găman la o petrecere alături de suporterii CSU Craiova, de jucătorii CSU Craiova. Da. Care Găman? Sugerându-se că, păi cel care a arbitrat, a, cum îl cheamă? Care e și un frate. Da. Fotbalist, fost. Da, valică, da, de arbitru, da, zic. Că ar fi arbitrat pentru CSU, nu știu ce măsuri e adevărat sau nu. Dar când ar fi există această discuție în când spațiul public. Când ar fi arbitrat pentru CSU? Păi când a fost meciul noastră cu Faru? Păi acum două, trei zile. Săptămâna asta. Săptămâna trecută. Da, cu Faru, dar ai zis cu CSU? Da, pentru CSU, da. Ca să se apropie CSU de... A, de Universitatea Craiova. Da, da, da. Păi totdeauna găsim. Există imagine? Da. Da, eu dacă vreau, ți-o pot trimite. Deci, Radule, e foarte simplu. După meciul de la... Da. Nu știu în ce măsură e adevărat sau nu, dar se discută dacă despre asta. Nu e adevărat, nici putem să dăm. Păi nu, poza e adevărată. Păi și de când e poza? Păi mai contează. Dacă e făcută, păi contează, cine știe când s-a păi făcut. Păi Crețu, Ivan sunt în imagine. Din Crăuva, nu? Da, ele din Crăuva. Da, deci se păi poate. Fost, e normal, se, e moral se, să te duci la o petrecere alături de niște oameni pe care îi judești în ghilimele. Nu mi se pare, dacă să duci la nicio petrecere, nici nu e echipă. Bravo, păi asta mi se pare. Eu de asta am luat-o în seamă, în rest nu mă interesează. Păi aia nu știu dacă e acolo, dacă e imaginea reală, eu spun ca principiu. Da. Ce vreau să spuneți? Da, ce vreau să spun este că, din punctul meu de vedere, după meciul de la Iași, care a fost mai dureros decât înfrângerea de la Iași, a fost extrem de dureroasă pentru noi. N-am avut nicio problemă, ca să spun câteva cuvinte despre ce s-a întâmplat atunci, din punctul meu de vedere. Uh-huh. Aici însă eram extrem de... Erau prea multe, să nu se prea multe. Aici aveam resentimentele astea în ceea ce privește modul în care a arbitrat omul respectiv și am promis că nu intru eu între astfel de discuții vreodată. Am o întrebare. Și mi-era puțin, eram prea nervos ca să pot să-l spun. Resentimentele erau... Am avut percepția că avem un arbitraj hostil. Dar erau convingerile proprii sau au venit oameni și v-au spus și nu serios că era o reacție a întregului stadion. Normal că ești acolo. Ce ți-a părut că a fost? Normal, mie nu mi s-a părut. Deci eu am fost nu mi s-a părut. Era ok, perfect. Ăsta e motivul pentru care din punctul meu de vedere am preferat să decât să scot să vorbesc ceva care ulterior să vorbesc la nervi, mai bine să nu vorbesc. Da. Am spus în seara aia că a primit Catonaș și Galben cel de-al doilea ușor. Cine a fost eliminat? Waida. Așa l-a primit ușor. La faza trebuia a început cu un faul, și a spus-o și a început cu un faul. Faza a început cu un faul. Acolo părerea unanimă a fost că a fost o greșeală mare. Eu nu știu despre tentă, despre... Acolo a fost o greșeală mare. Da, cum unii ar spune că penaltiul a fost ușor acordat, dar Ion Crăciunescu spune că e penalti și atunci am rămas că e penalti. A stat vreodată să vedeți un meci din mijlocul galeriei? Nu încă, n-am apucat și îmi pare rău că n-am apucat. Nu, dar ați vrea să faceți? Aș vrea, da. Am de exemplu, vă spun, am soția unui coleg de-al meu de la Concordia, chiar directorul executiv, e membru în galerie, de-aia înfocată, e acolo tot timpul. Da. Am luat-o odată cu mine în lojă, am invitat-o și pe ea și pe soțul ei în lojă, mi-a spus că s-a plictisit groaznic. Mi-a zis că în vecilor nu mai vine acolo. Da, și mi-a zis că trebuie neapărat să merg mergeți cu bodyguards? Dacă ați fost cu bodyguards la ieșire în fața unor jurnaliști, nu știu cum ați merge fără în mijlocul galeriei. Oameni de ordine, mă, nu bodyguards. Oameni care trebuie să mențină ordine acolo, în caz că... Copiii mei, de exemplu... Să numesc bodyguards. Da, copiii mei sunt fascinați de galerie. Sunt fascinați. Dacă apucă vreodată să fie copii de mingi, se luptă între ei toți care să fie în dreptul galeriei și care să fie în partea cealaltă sau în altă parte ca și copii de mici. Mi-ar face plăcere. Mi-ar face plăcere odată să fac o deplasare cu trenul, eventual cu ei până la Cluj sau undeva. Dacă mă iau, că totuși suntem de altă vârstă. Eu am 60 de ani, ei sunt copii. Și dacă dați berea? Oi dau, că nu pot eu, dar mi-ar face plăcere. Și trenul, dacă se poate. Păi asta e. Dau și berea, dau și trenul, să fim sănătoși și să câștigăm. Da. Da. Ce să câștigați? Meciul, dacă nu trebuie. Victor Angelescu, colegul nostru de acționariat, Îți cere scuze. El trebuia să fie aici în locul meu. Și, da, în fine. El era invitatul. Eu am venit de pe bancă. Da? Mi-a crescut, îmi crescuse fundul. Ce se întâmplă? Te-ai spus schimbările potrivite la momentul potrivit. Îmi crescuse fundul pe bancă și am venit. A avut o lună de poziție vehementă, apropo de absența lui Marius Ștefănescu în meciul FCSB cu Sepsi. I-a spus că probabil la vară îl vedem în echipa lui Beccali și a folosit cuvântul la mod omenie. Sunteți de acord cu el? Da, dar cu nuanță.
cu o nuanță importantă de care vorbim. Adică? Da, dacă acolo s-a perceput că ar fi fost vorba despre o acuză care ar face-o Victor către club, propriu zis. Către domnul Dioseghi în principal. Da? Ceea ce nu e adevărat. Nu asta a fost ceea ce a vrut să spună Victor. Marius Ștefănescu face parte dintr-un club. Nu, e perfect adevărat. Noi am spus că, din punctul nostru de vedere, Marius Ștefănescu nu a dorit să participe la meciul respectiv. Ți-a acuzat ce gravă? Da, noi așa considerăm. Da, și este al treilea, meci la rând în care nu joacă împotriva FCSB-ului. A dat gol în minutul 92, a aflat că va juca următorul meci împotriva lui Steaua, lui FCSB. Păi minutul știa, 9, nu trebuia să da, minutul, păi da, după ce a dat gol, știa deja că va intra, da? Minutul 94 a luat galben. Da? Minutul 95 s-a terminat meciul. Da. Sunt prea multe coincidențe una după alta. Eu da, nu dar, cred, dar eu, asta duce către o acuzație și mai gravă, insinuare cu tentă de acuzație că FCSB a făcut un aranjament cu Marius Ștefănescu ca el să nu joace împotriva echipei Gigi Becali. Mi se pare de o gravitate extremă. Chestia. Da, este de o gravitate asta, mare. Asta e penal, da, la nivel fotbalistic. Dar de ce nu păi poate cum o dovediți? Da, cum o dovediți? Este, păi haide să o luăm așa, vreți să o dovediți? Vreți să începem să... De ce nu poate să... Dacă e așa și nu vrea să joace, să nu o facă pur și simplu din simpatie pentru echipă. Nu neapărat că oricum ar fi avut un aranjament. Pentru FCSB. Radu, da, okay. Și fotbaliștii au mari simpatie. Păi nu, dar ce zic... probă vrei tu să existe? Probele apar după 15, 15 ani. Face o acuzație, trebuie să existe celebrul niște Dinamo dovezi. Cu Ceahlău Piatra Neamț, povestit. Bun. După no, 10 ani... De ce, bă? Când există o acuzație de magnitudine asta, altceva, trebuie să existe niște explicații. Eu adus în discuție aici. Nu vrei să-l lăsăm pe domnul da, transferul lui Petrila. Cred că de acolo au o anumită ranchiună cei de la Sepsi pentru Rapid. Și au jucat cu rezerve, au jucat pentru că n-a fost meci. Eu nu cred că e problema lui Sepsi. Eu nu cred că e problema lui Sepsi, nici nu cred că domnul Dioseghi este victimă colaterală. Asta cred eu ca jurnalist. Dar care sunt lucrurile care fac să spuneți așa? Lucrurile sunt cam în felul următor. Dacă vrem să o privim puțin holistic. Audiența pe primele 30 de meciuri, audiența TV, dacă vorbim. Pe primele, deci interesul pentru fotbal, pentru fotbalul românesc. Audiența pe primele 30 de meciuri de anul trecut, comparativ cu, deci pe sezonul regulat de anul trecut față de anul acesta, a crescut cu 22%. E o creștere enormă. Deci încă o dată, e măsurată. Noi știm lucrul ăsta. Aveți aceste informații? Da? Păi cum adică? Sunt publice. Păi sunt publice. Da? Eu, uite, deci audiența pentru publicul de fotbal. Da, 18. Încă o dată, nouă ne trebuie. Da. Pentru că din punctul nostru de vedere noi vindem publicitate, clubul respectiv. Noi trebuie să știm ce fel de publicitate vindem. Postul de TV vând publicitate, ele trebuie să știe în funcție de audiența care o... Credeți că se datorează audiența... și intrării noastre în fotbal? Asta aici vreți să... Adică putem ajunge și la discuția asta. Articul meu acum să... Deci audiența asta a crescut foarte mult. A crescut... Rapidul contribuie, evident că contribuie. Audiența Rapidului, că pot să măsor și audiența Rapidului, e crescută cu 27%. Nu cu 21%. A apărut Dinamo în prima ligă. Da? Care iarăși e un generator de audiență. Sunt mai mulți, sunt destul de mulți factori care contribuie la ce vorbim. A fost un campionat echilibrat. Da. E un campionat mai puternic, e un campionat mai credibil, în primul dar rând. Dar să fie și calificarea națională? Calificarea națională la rândul ei și ajută. Toate lucrurile merg de o credibilizare. De unde până acum a fost acea părere unanimă că campionatul este murdar, că este doar rezultatul unor înțelegeri între cluburi, deci fapt între conducătorii cluburilor și arbitru și că ei decid toate lucrurile astea de care discutăm. Și? Într-o astfel de configurație, pentru un consumator să se uite la televizor, nu avea sens. Nu avea sens. Și atunci toată liga a pierdut din atractivitate. Acum liga începe să-și recâștige puterea. Meciul, dacă vă uitați pe audiență, meciul pe cele trei canale pe care a fost transmis, meciul lui Rapid cu FCSB a adus o audiență comparabilă cu meciul naționalei. Da? De mult nu s-a mai întâmplat așa ceva. De mult nu s-a mai întâmplat așa ceva. Deci toate lucrurile astea merg către o însănătoșire, ar trebui să fie un motiv de bucurie pentru noi toți, că suntem în breasla asta și voi, și dumneavoastră, toată lumea avem de câștigat din tot ce se întâmplă în jur. Dar
Dar că există totdeauna un dar. Ăsta poate să fie reversat dacă nu suntem atenți. Dacă ne întoarcem înapoi la ce am avut, da? Am pierdut încă o ocazie. Repet, FCSB-ul a venit, eu cred că FCSB-ul a hotărât că de aici încolo nu am cum să mai fac întâlniri sau înțelegeri între patroni, că nu se mai poate, dar mă duc și ating pe cel mai bun jucător de la adversari. E foarte simplu. E foarte simplu. Oamenii ăștia nu înțeleg ce nimic. Ce dovadă aveți în legătură păi, cu hai să mergem, că am avut... Ajung acolo. În timpul campionatului nu există discuții despre transferuri. Transferurile se fac în perioada de transferuri. Am avut meci. Sunteți în culpă aici? Da, sunt. Am avut meci cu... Sunteți în culpă că l-ați cerut pe... cum îl cheamă? Atacantul farului. Ajungem acolo. Ajungem acolo. Oh, da. Joc de glezne, că ajungem și acolo. Nici o problemă. Okay. Da? Da? A venit, cum îi spune, a venit Baba Al-Hasan, meciul cu Sibiu, negociere, îl cumpărăm pe Baba Al-Hasan. Baba Al-Hasan n-a jucat împotriva FCSB-ului. Transferul s-a făcut peste o lună. Baba Al-Hasan n-a jucat. Cel mai bun jucător de la următorul adversar. Următorul adversar, Iașu. Transfer, Luis Felipe n-a jucat la următor meci. Pur și simplu a fost răcit, a fost bolnav. Despre ce vorbim aici? O strategie. Transferul a fost, asta e strategie. Strategia asta calcă cel puțin 4 sau 5 articole din regulamentul nostru sportiv. Cel puțin 4 sau 5. Cine le aplică? Dacă nu le aplică, mergem înapoi de unde am plecat. Am tot dreptul să mă gândesc că același atitudine a făcut-o și cu Ștefănescu? Păi hai să vă dau un exemplu de ce ați vorbit dumneavoastră mai devreme. Discuția noastră, acolo a fost deja, s-a și confirmat. Se confirmă mai târziu. Discuția noastră despre Luis Munteanu este cam în felul următor. Noi am luat legătura cu Fiorentina de o lună. N-am scos niciun cuvânt, nimic, până la meciul care a fost între ei și noi. Din respect pentru Hagi, din respect pentru competiție, n-am scos un cuvânt. Băiatul a venit, ne-a dat două ureri acasă. Da, ne interesează. El știind, nu. Poate nu știa Fiorentina nimic de chestia asta, n-a știut nimeni nimic, pentru că noi am discutat doar cu Fiorentina și atât. Da? Dacă Fiorentina i-a spus ceva, nu știu, dar nu cred. Da. Nici eu nu cred, da. Nu cred. Și da? Din respect pentru competiție, din respect, asta e atitudinea noastră. A venit Mikovski, jucătorul nostru de la Arad, ne-a dat gol pe Giurești, era să ne încurce. N-am pus niciun fel de opreliște la ceea ce sunt în competiția. Da. Deci asta e o atitudine de normalitate, cealaltă nu e o atitudine de normalitate. Atenție, dacă cineva ia o hotărâre, de cineva, un organ de control, un oficial din federație, din ligă, ia o hotărâre împotriva lor, începe jihadul. Adică? Începem cu jigniri, începem cu invective. Există da? Regulamente începem, și pentru jigniri. Începem cu toate. Cine deci aplică regulamentele? Mi-aduc aminte, era domnul acela de la FRF, nu știu cum, tun scurt, nu știu cum îl cheam. Băi, nu știu cum te iei tu de becali. Cine suntem? Vișan, parcă, da. Că au vrut să aplice nu știu ce regulament. Nu mai mi-aduc aminte. Cum îți permis tu să te iei? Ce vorbim noi aici? Da, cunoaștem. Da, dumneavoastră, cum credeți că m-am simțit eu când am fost acasă și copiii mă strigau sclavule prin casă? Despre ce vorbim aici? Păi noi de 30 de ani știm povestea asta. Unde e normalitatea? Noi ne-am obișnuit. Unde e normalitatea? Repet, părerea mea este că oamenii ăștia nu pot să respecte competiția decât dacă sunt forțați. Ideea de conformare nu există, voluntară. Ei trebuie să fie forțați să intre în regulamentele pe care le respectăm toți. Da. Unii le respectăm voluntar, alții sunt obligați să le respecte. Oamenii dar din punctul nostru de vedere, ce? Pe cine? FCSB cine? Cei care conduc FCSB-ul. Nu există cei care conduc FCSB-ul, există cel care conduce FCSB-ul. Okay. Cel care conduce FCSB-ul. Deci Gigi Becali trebuie disciplinat, asta spune. Nu, trebuie și el să intre. Asta nu e Liga Becali. Este Liga României de fotbal. Pot să vă spun ceva că problema cu Luis Munteanu este că mai aveți un meci cu Farul. Poftim? Mai aveți un meci cu Farul. Da, ok. Mai avem. Da. Se aplică
Acum, sigur că pentru meciul ăsta arată bine, dar mai e un meci, că dacă erați la finalul campionatului, da. Acum, că se știe că da, i-ați făcut oferte... Într-un final trebuie... Bun, pentru că Cică Popescu spune atenție la declarații... Domnul Cică Popescu nu cred că cunoștea declarația în totalitate a colegului meu. Cred că i s-a spus o secvență din declarația respectivă, probabil că dacă citește toată declarația în care colegul meu a explicat despre respectul pe care îl purtăm și lui Hagi și competiției, da? Și modul în care ne-am comportat, probabil că o să înțeleagă că, nu, că reacția dânsului nu a fost corectă. Mm. Da? Totuși, cu Marius Ștefănescu rămâne ideea asta că e o acuzație gravă, dar aici chiar nu există niciun element... Nu, n-am un element concret, din păcate. Concret. Da. Acolo, la Baba Al-Hasan, la Luis Felipe, într-adevăr, așa a spus. Și acolo a fost o jenă generalizată să... că un jucător poate fi răcit tocmai după ce... Fine, și... toată lumea părea că e de acord că, da, domnule, dacă l-a luat, ce să mai joace? Da. Noi am spus atunci, mai ales jucătorii împrumutați care nu joacă. Domnule, noi plătim ca să-i vedem pe toți jucători. Regulamentelor este neconvențial. Tu n-ai voie să vorbești. N-ai voie să vorbești cu jucătorul adversarei tale. Dar n-au vorbit cu jucătorul. Cum să nu vorbesc? Au vorbit cu clubul. Și nu s-a înțeles cu jucătorul după aia? De, n-ai voie să vorbești cu jucătorul, n-ai voie ca jucătorul să nu joace, pur și simplu, înaintea... Gabi, mai despre ceva. Adică de aici încolo îmi spui de aici încolo că eu mă duc, dacă am meci împotriva lui, nu știu, împotriva lui hai să spunem, Petrolul, mă duc și îi cumpăr, îi spun de la început cel mai bun jucător de-al lor, vezi că te iau la vară? Da, nu, te rog frumos, dar vreau să joc, nu vei să joci cu mine în Liga Campionilor? Tu vei să mă încurci tot mai pe mine? Păi, e normal ce vorbim aici? Da. Da, dincolo de asta, trebuie spus și lucrul ăsta. Domnul Becali a negat că l-ar fi luat pe și că-l ia pe Ștefănescu. Acum să vedem dacă mai ales că domnul Diosec... Domnul Diosec a zis că i-aș cerut scuze? Păi i-am cerut scuze pentru că a fost înțeles greșit. Noi nu l-am acuzat. Și a zis că numai de la FCSB. Noi nu l-am acuzat pe domnul Diosec. Noi nu l-am acuzat pe domnul Diosec și nu, în continuare nu l-acuzăm. Noi credem pur și simplu că inclusiv domnul Diosec are o undă de întrebare cu ce s-a întâmplat cu jucătorul lui. Eu sunt absolut convins că și dânsul are sau o undă de întrebare. Sau să nu fie ce spune de ceva. Că dacă n-ar avea o undă, cred că discuția cu faptul că nu pleci la FCSB nu e pentru FCSB, e pentru jucător. Nu, dar lucrurile astea se fac de mult timp. Da, deci asta cu... Da. Și atunci este acceptabil. Domnul Șucu ce spune are dreptate, adică să bănuiască. De dovedit nu poți să dovedești. Dar nu există. Păi nu poți. Păi Baba și Cola au fost... Păi bun, dar... Păi deja în afară regulamentelor. Dar nu trebuie să vă gândiți că din cauza asta au câștigat sau au avut rezultate. Păi ați făcut o întâmpinare. N-a jucat un jucător. Fotbalul se joacă în 11. Asta e o problemă... Și tu ați făcut o întâmpinare regulamentară, v-ați dus, i-ați chestionat pe cei de la Comisia de Disciplină a Federației de Integritate, nu mai știu la care trebuie să fie, v-ați dus? Dar, în mod normal, aveți trebuie un for să se autosesizeze. În mod normal trebuie să se autosesizeze. Un noroc cu autosesizările. Da, probabil că într-un viitor, dacă vedem că autosesizarea nu există, vom face în continuare. Pare că nu, încă o dată, repet, a mia oară, noi mergem într-o direcție grozavă pentru fotbalul românesc. Este un lucru pozitiv. Uitați-vă la câte lucruri s-au făcut în 2 ani de zile în ultima vreme. Cât de multe lucruri a recuperat fotbalul românesc. Suntem în pericol să mergem înapoi? Da, pentru că un reveniment de genul ăsta, el poate să fie și reversibil dacă nu facem lucrurile cum trebuie. Să știți că nu s-au terminat, domnul Șucu. Să vă mai așteptați la chestiuni de genul. Dar e treaba noastră să luptăm împotriva lor. Absolut. Bineînțeles, o să vedeți. Chiar în campionatul ăsta. O echipă... Da, dar și acum a pus spune cu Vizu. Da, păi asta am și spus... Ce vorbești, mă? Asta am și spus... Nu, e... Păi nu, vreau să mă bag în seamă și am zis că dacă nu pornesc radio. Nu, vreau să zic că... Europa liberă. O echipă unde lucrurile nu sunt normale, sunt anormale. Da? Va putea câștiga campionatul. E foarte aproape și a fost și anul trecut. Și atunci nu este un vingător meritoriu. Păi, adică eu din punctul meu de vedere... Păi, e meritoriu până la urmă pe teren îl câștigă. Cu niște... Dacă nu tocmai există că, tocmai că nu vor să accepte ideea că terenul hotărăște. Nu vor să accepte ideea că terenul hotărăște. Asta puteți să schimbați oameni ca dumneavoastră care aveți niște principii clare. Dar voi de ce nu puteți schimba? Păi și noi aici vorbim. Dar de ce nu schimbăm toți? Păi dar de ce ne schimbăm toți? Pe termen lung se pot schimba. Dar de ce 100%. Dar suntem opinie publică. De ce nu putem cu toții să facem? Dar de ce nu schimb? Iertați-mă, ne întrebați pe noi. Aveți o federație, aveți o ligă. Ce fac aceste două organisme? Da, da. De ce nu vă duceți la ele să luați de gură? Intenționăm să punem niște întrebări foarte clare. Bine, dar te jinește inclusiv pe tine.
Dar inclusiv pe tine, membru al federației, președinte, nepreședinte, oate, dacă te orice, lași, nici până și pe tine te gândește, ok, mă jignește pe mine, eu pot să-l dau în judecat. Dar voi, până la urmă, există un regulament. Cum adică? De unde până unde acceptați ideea în care sunteți jigniți în permanență? Imediat cum interveniți să aplicați regulamentul, veți fi jigniți, da? Ca la ușa cortului. Da? Veți primi toate invectivele de pe pământ. E un lucru ăsta acceptabil? Păi nu întrebați pe ei? Da. Bănuiesc că pe ei întrebați. Pe noi am o relație. O să ne păsuiți cu o pauză publicitară. Da. După care revenim, o să avem și o intervenție de la Miami, o să deși soarele cerul albastru, ce frumos e acolo. Pentru, sigur, înainte de meciul Simonei Halep cu Paula Badosa, revenirea după ce a fost absolvită de cea mai mare parte din vina de dopaj.